Și am ajuns și la această etapă să fac acest video. Cum vezi, am aici lângă mine un Ford Ranger Wildtrak, este din 2021 și după 3 ani și puțin a sosit momentul să ne despărțim, așa că am zis să fac acest video unde îți prezint practic această mașină. Pe momentul de față am în mașina aceasta 70.600 de kilometri, deci aproape 71.000. Este impecabil, merge foarte, foarte fain, însă nu mai folosim. S-a schimbat anumite lucruri la noi, am schimbat anumite proiecte la care lucrăm în perioada aceasta și doar stă aici și nu mai folosim pentru ceea ce am luat pe vremea respectivă. Nu mai tragem remorcă de 3 tone jumate, de 3 tone, nu avem nevoie de acest lucru și nici nu avem nevoie neapărat de benă pe spate. Așa că a sosit vremea să luăm ceva mai micuț. Exact ce o să fie o să-ți povestesc într-un alt video. Însă, în videoul aceasta, hai să îți arăt despre ce este vorba, ce știe aceste mașini, ce dotări are. Te salut! Eu sunt Oscar și în acest video, cum te-ai obișnuit deja pe acest canal, probabil fac diferite videoclipuri legate de DIY proiecte sustenabile și așa mai departe, însă de data aceasta facem ceva diferit. Cum vezi, am aici un Ford Ranger Wildtrak din 2021, decembrie este prima înscriere, sunt unicul proprietar pentru mașina aceasta, este cel mai dotat mașină, era din vremea respectivă. Sub el am un blindaj din oțel care acoperă, din câte știu, aproape până în spate. Este o motorizare de 2 litri, de 213 cai putere, cu aproape sau în jur de 500 de Nm. Deci este foarte fain, e foarte robust și cum vezi, avem pe momentul de față cauciucuri undeva cu o uzură de 60, 65%, 70%, un AT de la, nici nu știu, de la Cooper. E așa, semi-teren. Este un sistem pe biturbo cu oglinzi rabatabile din buton în spate, cu praguri. Ceea ce nu era în pachet și le-am pus noi sunt aceste apărătoare de vânt, paravânturi sau nici nu știu cum îl spune, și am 4 covorașe din cauciuc în interior care nu avea mașina și le-am introdus noi în mașină. Totul este impecabil, merge foarte, foarte bine, așa că hai să ne uităm puțin la motor. Cum vezi, umblăm cu mașina, este pornită și nu este cosmetizat. Periodic le spălăm mașina să fie ok. Cum vezi, aici nu am umblat, nu le-am spălat. Are un pic de praf aici pe motor. Are un motor de 2 litri TDI, cum am spus. Bateria originală cu care a venit din fabrică. Toate sunt originale, nu am umblat la el, nu am modificat nimic la el. Serviciurile sunt făcute la zi. Pe momentul de față, hai că spun cum stă pe partea de service. Viața de ulei este la 91%. AdBlue este 100%, distanța 10-11.000 de kilometri, nu de mult am umplut partea de AdBlue. Avem un service history la zi, făcut tot, cu toate inspecțiile care le avem aici, care le-am făcut cu carte de service la Ford, bine înțeles. Și
cum am spus, 70.622 de kilometri avem pe momentul de față. Gențile sunt originale, cu care vine din fabrică. Ce nu le am la el este roata de rezervă. Am fost în Germania și mi-a fost furat roata de rezervă, așa că roata de rezervă nu am la el. Însă, în rest, totul este ok. Geamuri fumurii cu dotări full, practic. Avem faruri de ceață, senzor de parcare față-spate, totul perfect. Aici pe lateral, foarte mici urme de zgârieturi, că am mai atins un pic aici încolo un tufiș din asta, dar nu, pe momentul de față nu văd. Aici văd foarte puțin de la frunze și așa mai departe din urma folosirii. Cum am spus, am mașina de 3 ani și puțin. Și hai să-ți arăt puțin din spate cum se prezinte. Dacă te uiți așa prin spate, poți să vezi că avem cărlig de remorcare foarte, foarte solid și avem bara din spate din oțel. La modelele mai noi deja sunt din plastic. Asta încă are din oțel. Și aici avem prize cu, nu știu, 13 pini, mă gândesc. Camera din spate, nu are camera 360, dar are camera din spate pentru marșalier. Avem roloul acționat electronic și avem aici pentru a prinde marfa, pentru a lega marfa și sus. Aici astea sunt reglabile, poți regla și acolo avem priză de 12 volți, cum am spus, cu rolou cu acționare electrică. Deci cam așa se prezintă mașinuța din exterior. Cărligul e în stare foarte bună, nu am tractat foarte mult cu el și așa se prezintă mașina. Hai să vedem puțin din interior. Și da, hai să ne uităm puțin aici pe interior ce este. Cum vezi, avem o cutie automată de pe 10 trepte. Avem aici diferențial blocabil pe spate și o grămadă de lucruri care putem să facem. Aici avem butoanele, ecran, nu știu, cred că de 7 inch, nici nu știu exact. Aici este din piele, cusută, e foarte, foarte fain. Și aici avem actele mașinii. Totul perfect, comenzi pe volan cu butoane. E super, super fain. Oprire prin buton și aici avem cotiere în spate unde putem să depozităm. Avem spațiu de depozitare foarte, foarte frumos. Este scaunul de piele cu inserție de Wildtrak ca și aici în față. Și aici avem spațiu generos pentru documente, pentru acte. Aici avem două ieșiri de USB, două de asta cu 12 volți. E totul cu scaune încălzite electric, cu climatul în două zone pe față. Oglinzile poți regla electronic. Ce aș putea să spun? Cam asta. Ai aici pentru ochelari de soare. Deci, în mare, cam asta este mașinuța. E super fain și pe interior. Am avut grijă de el să fie totul perfect și totul să fie super, super fain. Da, și dacă ne uităm aici în spate, este cu Isofix. Se poate pune scaune. Acolo avem o ieșire de 220 și unul de 12 volți, de 150 de W pentru un laptop, de exemplu. Și cum am spus, avem covorașele aceasta și avem covorașe cu cele originale, plus covorașa asta din cauciuc pentru mașina aceasta. Și aici sub el avem trusa, tot ce trebuie să fie. Tapețerie neagră, sus, e curată, e foarte frumoasă. Cum vezi, mașinuța asta este tot ce trebuie dacă mai umbli periodic și pe teren. Ceea ce am uitat să spun că are garanție încă pe el. Anul acesta știu 100%. Fază avem aici cu LED-uri. E super, super fain. Bate foarte, foarte bine. Am condus noapte destul de mult. E mai mult ce trebuie, zic eu.
sunt cu fază lungă automată, ștergătoarele sunt automate, totul e super fain. Și cum am spus, vrem să facem o schimbare, așa că le schimbăm mașinuța aceasta, le dăm pentru cineva care le place mașina aceasta. Prețul pentru această mașină este de 33.900 de euro, ușor negociabil, dar asta este prețul minim cu care vreau să-l dau. Deci, dacă te interesează, ai dată de contact în descrierea acestui video, putem să ne auzim, poți să duci la o probă fără nicio problemă, se poate testa cu siguranță. Cu 33.900 de euro poate să fie al tău mașinuța aceasta. Așa că asta este, așa se prezintă mașina, asta este oferta mea pentru această mașină cu care vreau să-l vând. Ceea ce este important, că nu fac review-uri la mașini, cum ai văzut, nu am făcut materiale despre mașini, nici în viitor nu o să vreau să fac lucruri despre mașini, însă am vrut să îți prezint această mașină. Dacă vrei să cumperi, să fie și așa un video unde poți să-l vezi mașinuța cum se prezintă. Și dacă vrei mașinuța aceasta foarte bună, atunci ne auzim la un telefon. Ne place foarte mult mașina aceasta, dar nu o folosim la maxim. Nu intrăm la terenuri accidentate, nu tractăm foarte mult și nu are rost să le ținem, doar să stea și să facem, știu eu, 15-20 de mii de kilometri pe an cu mașinuța aceasta foarte frumoasă, foarte bună, care este menit să plimbă, să umblă mai mult și cred că ești proprietarul perfect care poate să facă acest lucru. Contactează-mă și hai să faci rost de o mașină frumoasă, o mașină puternică, foarte bună. Deci, eu am fost Oscar, ne vedem în scurt timp. Dacă vrei mașinuța aceasta, ai contactul meu în descriere. Toate cele bune!